este mândria gospodarului să-și cinstească oaspeții cu licoarea făcută din roadele livezilor. Că-i horincă, țuică sau răchie, gazda te întâmpină și zdă binețe la un păhărel cu tărie. Aceste băuturi nu trebuie taxate. Măsura se aplică exclusiv cantităților destinate consumului casnic. Aceeași atitudine fiscală trebuie avută și pentru licoarea lui Bacchus, căi zaibăr oltenesc fetească din Dobrogea sau dulcele muscat otonel al gospodarului moldovean, toate aceste vinuri, făcute în familie, nu trebuie taxate. În viitorul Parlament European, ALDE va susține scutirea de accize pentru aceste băuturi destinate consumului casnic. Este vorba de tradiții, de istoria locului. Dragi colegi, vă rog să-mi permiteți în primul rând, chiar cu o zi întârziere, să vă transmit toate urările noastre cu ocazia Zilei Presei și vreau să vă asigur că urmărim cu mare interes evoluția presei din România, pentru că noi socotim că e greu, dacă nu imposibil, să facem o reformă a clasei politice fără ca ea să fie însoțită de o reformă și în celelalte domenii, inclusiv în domeniul presei. Sigur că putem vorbi despre cum vedem noi o reformă în domeniul presei, dar cu alt prilej sau dacă sunteți interesați, vă putem răspunde la această întrebare. Totuși eu consider că nu putem reforma un domeniu, fie el justiția, fie legat de patronate, de sindicate, de presă, de politică, nu putem reforma un domeniu fără să le reformăm pe toate umăr la umăr. În ce privește această campanie electorală în care, într-un fel sau altul, se regăsesc toate aceste componente, vreau să vă spun de la bun început că eu socotesc că ea nu a debutat într-un mod care să ne încurajeze să sperăm într-o dezbatere cu privire la temele europene și la implicarea României în aceste teme. Se discută încă teme colaterale și într-un mod care nu atinge fondul problemei și am să revin la acest lucru în timpul prezentării mele. Prioritățile candidaților ALDE pentru ipoteza în care vor deveni membri în Parlamentul Uniunii Europene sunt foarte simplu spus în număr de 3. Cea din tâi este legată cu siguranță de modul în care România poate beneficia de sprijinul programului bugetar european 2021-2027. Program bugetar în care contează atât fondurile de toate facturile, de la cele care privesc politica agrară și celelalte care privesc competitivitatea sau infrastructura, până la proiecte care să fie definite ca atare. Și în acesta a doua categorie aș include de pildă modernizarea drumului de la Tișița la Albița, proiect care face parte din programul investițional Moldova și pe care am reușit să-l trecem ca atare în programul de așa numitul program de facilitate a conectivității în Europa care privește frontierele Uniunii Europene. Așa, asta este primul proiect în care un punct important este legat de înlăturarea discriminărilor și mă refer la finanțarea diferențiată a fermierilor din România față de fermierii din alte țări, cum ar fi Grecia, Malta, Germania sau altele. Diferențele sunt foarte mari și inexplicabile pentru noi. După atâția ani de membership, de calitate de membru în Uniunea Europeană. Al doilea proiect este legat de reconfigurarea imaginii României în cadrul Uniunii Europene și în dezbaterile care au loc la Bruxelles sau la Strasbourg. În această privință, cred că e nevoie nu să escamotăm realități, nu să prezentăm cu vanitate o situație mai bună decât este, ci pur și simplu să ne asigurăm că cei care vorbesc despre România au toate informațiile. Dacă dânsii doresc după aceea să selecteze din informație treaba lor, dar vrem ca pe viitor să nu mai avem situații ca cele pe care le-a generat triumviratul Verhofstadt-Weber-Timmermans. În această privință,
În săptămâna viitoare, grupurile parlamentare ALDE vor solicita doamnei Viorica Dăncilă și Ministerului de Justiție o situație completă cu privire la impactul pe care l-a avut actul de justiție asupra societății românești. O să solicităm un număr de 4 informații generale și care sunt următoarele. În primul rând, am dorit să știm, ca număr, câte dosare de urmărire penală sunt mai vechi de 1 ianuarie 2016. Pentru că, în opinia noastră, un dosar de urmărire penală nu trebuie să dureze foarte mulți ani, pentru că dacă durează foarte mulți ani, înseamnă că atunci când a fost declanșat, cei care l-au declanșat nu aveau decât ipoteze pe care se căznesc și nu reușesc să le verifice. Și trebuie să știți că un dosar de urmărire penală presupune incidențe grave asupra existenței unei persoane, presupune sechestrări de bunuri, blocări de conturi, precaritatea realizării profesionale și a integrării în societatea persoanelor respective și, în opinia noastră, un dosar de urmărire penală nu are de ce să dureze foarte mulți ani, decât poate în cazuri excepționale și foarte complexe. Așadar, dorim să știm câte dosare de cercetare penală sunt mai vechi de 1 ianuarie 2016. Și în acestea am dorit să știm cu nume și prenume câte dosare de urmărire penală sunt mai vechi de 2016 în ce privește funcții de demnitate publică, funcționarii publici și funcțiile asimilate acestora. Trebuie să știți că, potrivit legii penale care a fost adoptată în timpul cât Cătălin Predoi era ministrul justiției, s-a făcut o extindere a funcției publice la toate persoanele care îndeplinesc un serviciu public și sunt autorizate de o autoritate publică, astfel încât, practic, DNA a putut să controleze toată societatea românească, băncile, societățile de asigurări, medicii, prin extensie și un șofer de autobuz. Poate să fie cercetat de către Direcția Națională Anticorupție, pentru că îndeplinește un serviciu public și certificarea lui se face de o autoritate publică. Așadar, avem cu nume și prenume să știm câți funcționari publici sau câte funcții de demnitate publică sunt, ca să zic așa, agățate de dosare penale mai vechi de 1 ianuarie 2016. A doua, am dorit să știm câte persoane la 1 ianuarie 2016 au fost scoase de sub urmărirea penală. Adică la câte persoane a existat, să zic așa, un furt de existență, pentru că, în opinia noastră, un dosar de urmărire penală presupune un hiatus în existența profesională și socială a unei persoane și am vrea să știm la câte persoane s-a procedat în acest fel, până la urmă procuratura ajungând la concluzia că n-a făcut bine cum când a început cercetarea penală. Sigur că și la această două categorie dorim să știm cu nume și prenume câte persoane de funcție publică au fost cercetate și după aceea scoase de sub urmărire penală. Atenție, nu neînceperea urmărire penale, pentru că asta înseamnă că nu s-a deschis un dosar de urmărire penală. La câte persoane s-a deschis și după aceea s-a închis. Pentru că între deschiderea și închiderea unui astfel de dosar au loc demisii, au loc excluderi, au loc marginalizări și vrem să știm cum a fost. Deci număr de dosare în general și am în vedere nu doar DNA, ci și DICOT, Ministerul Public în general. A treia categorie, la câte persoane, câte dosare de la 1 ianuarie 2016 trimise în judecată, în prima instanță s-a dat achitare. Mă refer la dosare care nu s-au încheiat încă cu toate procedurile. La câte dosare s-a dat în prima instanță achitare. Și a patra categorie, la câte dosare s-a dat de la 1 ianuarie 2016 achitare definitivă. Sigur, cu nume și prenume pentru funcția publică. Și a cincea informare, dorim să știm la câte dintre persoanele din primele patru categorii s-a solicitat reținere. Și în perioada cercetării penale au fost arestate preventiv. Toate aceste informații trebuie adunate într-un document care să fie remis tuturor membrilor Parlamentului European și tuturor membrilor Comisiei Europene. Iar după aceea, cine mai dorește să vorbească despre faptul că actul de justiție din România trebuie să rămână așa cum a fost, o va face, sigur, pe răspundere proprie și va avea dreptul la opțiune. Noi nu obligăm pe nimeni să aibă altă opțiune decât are, dar vrem să ne asigurăm că informațiile nu sunt luate numai de la reprezentanța Uniunii Europene din România, din anumite gazete sau din anumite rețele care, mai vechi sau mai noi, care s-au reactivat
în ultima vreme. Pentru că suntem aici la această chestiune, vreau să vă spun că eu n-am să votez la referendum. Am avut o discuție la Iași cu colegii mei într-o delegație permanentă și m-am bucurat să constat că atitudinea mea este împărtășită și colegii mei de la ALDE Iași. Îmi manifest speranța că toți care ne simpatizează și care votează ALDE vor urma această atitudine, pentru că socotesc că acest referendum este un simulacru, este un caragioslâc. El nu se referă la actul de justiție, eventual se referă la acte premergătoare actului de justiție sau acte care urmează actul de justiție. Ele dau o imagine falsă asupra realităților din România și nu sunt menite decât să deturneze discuția de la problematica europeană și să aducă în scena publică actori pentru care nu s-a scris niciun rol în campanie electorală și care intră de unii singuri în scenă. Să-și explic foarte pe scurt. Iată, de exemplu, prima întrebare privitoare la faptele de corupție, dacă să fie permise prin acte de amnistie și grațiere. Vreau să vă spun că în perioada postbelică, deci de la actul din 1953 și până astăzi, iată, au trecut de atunci aproape 70 de ani, nicio lege de amnistie și grațiere nu a permis amnistierea și grațierea faptelor de corupție. În tradiția juridică românească, faptele de corupție nu sunt admise ca putând fi grațiate și amnistiate. Nu se precizează ca atare fapte de corupție, ci se scrie luare de mită, dare de mită, atenție, darea de mită, până la practica ultimului deceniu, era socotită la fel de gravă ca luarea de mită. Numai la noi, în ultimii 10 ani, cei care dau mită și își aduc aminte după 10 ani că au dat mită, sunt medaliați. Luarea de mită, darea de mită și traficul de influență nu au fost permise în legislația amnistiei și grației. Asta primul lucru. Al doilea lucru. În actele legislative de amnistie și grațiere există zeci de fapte de natură penală care sunt scoase de sub incidența amnistiei și grațiere. În ultimul act care a fost dat la începutul anilor 2000, sunt 60 de fapte de natură penală pentru care nu este permisă amnistia și grațiere. 60 de fapte de natură penală, printre care crima, violul, pedofilia, tâlhăria, acte împotriva siguranței statului și mai departe. Și atunci întreb, de ce un referendum se referă doar la faptele de corupție? Sugerează că suntem mai îngătuitori față de făptuitorii de crimă, de violul sau de pedofilie? Adică dacă eu merg și votez că nu trebuie să admitem corupția ca putând fi amnistiată și grațiată, se sugerează că crima poate fi amnistiată și grațiată? Iar dacă nu poate fi, deși nu-i trecut alături de corupție? De ce nu-i trecută pedofilia, tâlhăria, bătaia soră cu moartea? Asta arată că e de fapt un simulacru care încearcă să creeze ținte de carton, așa cum pe vremea comunismului se încerca învrăjbirea împotriva mandatarilor și împotriva gestionarilor delapidatori, se încearcă o asmuțire împotriva unor ținte de carton și sugestia că România este o țară a crimei organizate și a marii corupții. Am să revin puțin la acest subiect la sfârșit. Și a treia prioritate este legată de redefinirea paradigmei în baza căreia se constituie Uniunea Europeană. Uniunea Europeană s-a constituit pe principiul doctrinar al democrației liberale, pe principiul egalității dintre statele membre. Și noi dorim să ne reîntoarcem la ceea ce au spus părinții fondatori ai Uniunii Europene. Vă mărturisesc cu toată experiența pe care o am și experiența mea nu-i puțină. Pe lângă faptul că am fost 3 zile și candidat de comisar european, am condus delegații ale României, am participat la comisii Ecofin ale ministrului de finanțe, ale ministrului de industrie, am fost implicat în proiecte europene. Și pot să vă spun cu amărăciune că încă, deși nu mai avem o cortină de fier care să separe Europa între Europa de vest și Europa de est, avem încă unele consecințe ale cortinei de fier. La nivelul
acțiunii europene, la nivelul declarațiilor politice, la nivelul prejudecăților, încă mai există urme ale cortinei de fier, care trebuie înlăturate. Sigur că putem face discuții mai ample legate și de legația între birocrația de la Bruxelles și la Strasburg și suveranitatea statelor naționale, dacă e atât de periculos să vorbim de Europa națiunilor și așa mai departe. Dar eu cred că noi, ca parlamentari ALDE, trebuie să acționăm hotărât împotriva înlăturării oricărei consecințe a existenței cortinei de fier. Și România este una dintre primele victime ale menținerii penumbrei acestui zid care separa Europa. Și am să vă dau un singur exemplu în încheierea ceea ce am spus la început, cu, sigur, plăcerea de a răspunde întrebărilor dumneavoastră. Schengen. Așadar, această frontieră Schengen este pusă pentru a diminua riscurile de securitate care ar putea să vină dintr-o țară ca România. Eu m-am născut în 25 iulie 1958, la ora 2 după masă. E foarte important, simbolic, să vă spun când m-am născut, pentru că exact la ora 2 după masă, în ziua aceea, Gheorghe Iorghiu Dej deschidea recepția la Palatul Elisabeta în onoarea ultimului escadron al Armatei Roșii care părăsea România. Deci eu am refuzat să mă nasc până n-au plecat rușii. Numai că, din păcate, n-a fost destul să plece rușii, pentru că secera și ciocanul erau adânc înrădăcinate și în zidurile instituțiilor și pe frunțile românilor. De atunci, de când m-am născut și până astăzi, eu nu cunosc să existe vreun atac terorist în România. Hai să scoatem perioada 21 decembrie 1989, 14 iunie 1990, atunci când s-au întâmplat lucruri pe care unii ar putea să le asocieze cu terorismul, deși n-am aflat nici până astăzi care au fost teroriștii, de ce s-au învrăjbit românii și cu ungurii la Târgu Mureș, și cine a dat foc anvelopelor din Piața Victoriei, prin Piața Universității. Dar scoțând acea perioadă care nu este teroristă în sensul care e folosit astăzi. Și nu e determinantă. Dom'le, de 60 de ani încoace, în România nu a avut loc niciun atac terorist. Mai mult decât atât. În toate clasamentele europene, și românii trebuie să știe asta, în toate clasamentele făcute de Uniunea Europeană, eu le-am publicat pe Facebook și pe blogurile mele, România este în coada listei în ce privește infracțiunile la 100.000 de locuitori. La crimă, la viol, la pedofilie, la tâlhărie, România este una dintre cele mai curate țări din Uniunea Europeană. Mult în urma Danemarcii, Olandei, Germaniei și altor țări. Mult în urma lor. Așadar, România nu este exportatoare de riscuri. Granița Schengen este pusă doar ca să ne așeze pe strapontină când ceilalți stau la masă și să ne așeze la colț când ceilalți stau în mijlocul odăi. Obligația noastră a parlamentarilor ALDE este să înlăturăm aceste prejudecăți legate de România. Sigur, contează și prestația noastră. Pentru că dacă noi spunem una și colegii noștri de alte partide spun alta, o să distragem atenția și o să creăm o ambiguitate și confuzie în legătură cu prestația noastră. Dar datoria noastră a celor de la ALDE este să spunem răspicat toate aceste lucruri. Eu le-am spus. Și să știți că atunci când le-am spus, am fost ascultat și respectat. De pildă, m-am trezit în situația ca ministru al finanțelor în 2007 și 2008 că transferurile de acțiuni care reparau abuzurile statului comunist erau incluse în deficitul bugetar. Și am spus domnului Almunia, care era atunci comisar european pe buget, că mi se pare inadmisibil. Că i-am spus, comunismul nu eu l-am adus în România, voi l-ați adus. România au refuzat comunismul. Comunismul a venit în România prin jocuri făcute pe deasupra noastră, de țările care după aceea au beneficiat de planul Marshall și de Uniunea Sovietică. Și în timp ce vestul Europei era hrănit de planul Marshall, pe noi ne jefuiau ruși, mă rog, sovietici. Eu vreau să repar aceste lucruri. Și ne-am spus, comunismul din România este o vină istorică pe care Uniunea Sovietică o împarte cu marile puteri din vest cu care au câștigat împreună război. Este o vină istorică care trebuie reparată și nu se repară în felul ăsta. Cât am stat eu ministrul finanțelor, n-am băgat un leu deficit bugetar din acțiunile pe care le-am dat din fondul proprietate. Eu am plecat în decembrie 2008,
a venit domnul Boc cu domnul Pocea, ministrul finanțelor, și m-am trezit în ultima săptămână cu 1 miliard de euro inclus în deficitul bugetar. De asta am avut deficit bugetar în 2008, dacă vreți să știți. Pentru că datorie publică n-am avut. Datoria publică a României era 13% din PIB, vă imaginați? 13%, acum e 35%. Era cea mai mică datorie din Uniunea Europeană. O împărțeam cu Luxemburg și cu Estonia, cu două țări mici. Eu am refuzat să fac asta. Pentru că am zis că este o ofensă la adresa românilor când noi vrem să reparăm abuzurile unui regim care a fost adus în fanfară în România de marile puteri care au câștigat războiul. Și eu acum trebuie să trag consecințele și să reduc finanțările la educație și la sănătate ca să repar această vină care nu e a mea. Și nici a poporului meu. V-am dat un exemplu. Mai sunt și altele. Cum mergem noi în Europa pe aceeași piață să vindem produse agricole când neamțul primește subvenția aproape dublă decât românul? De ce? Ei spun că neamțul are costuri mai mari. Eu nu știu dacă pământul german este mai costisitor decât pământul românesc. Sau că pământul maltez e mai pietros, sau pământul grecesc e mai secetos. N-aș ști să vă spun. Și în România e secetă, și în România sunt de contaminări cu diverse gângări. Și eu nu înțeleg de ce trebuie, întâlnindu-ne pe aceeași piață, fermierul român să fie în acest fel discriminat. Refuz așa ceva. Refuz. Așa cum refuz să avem în România mărfuri la care nivelul pesticidelor sau nivelul altor substanțe nocive este mai mare decât în alte țări. Deci refuz toate lucrurile astea. Nu vreau să invoc trecutul când românii țineau piept invaziilor barbare ca Europa să se poată dezvolta. Eu iubesc Europa și vreau să vă încheie două lucruri. Unu, ALDE România este unul dintre cele mai profunde europene structuri politice sau civice din România. Uniunea Europeană s-a născut din suferință, după ambiții politice din cauza cărora au murit zeci de milioane. Din anii 50, strategii au început să lucreze la centura de siguranță a continentului. Inițial au fost doar vesticii, am urmat noi esticii, eliberați de sub seceră și ciocan. Nimeni nu trebuie lăsat în urmă. Nu sunt doar cuvinte de campanie, sunt elemente care trebuie să se regăsească în existența ta. Schimbă-ți viața accesând bani europeni. Vom fi la Bruxelles pentru ca ei, banii, să ajungă cât mai repede în comunitatea ta. Nu doar odată la 5 ani te considerăm esențial, ci în fiecare zi.